Am fixat cele două modele împreună cu proteza în chiuveta de polimerizare. Am fixat modelul în care am imprimat suprafața ocluzală. Deasupra lui am montat modelul arcadei inferioare. După priza gipsului o să desfacem modelele, le separăm, le inspectăm. Dacă totul este în regulă, urmează să izolăm gipsul, să preparăm acrilatul și să îl așezăm între cele două suprafețe, să închidem chiuveta și să o lăsăm la polimerizat. Și nu varianta de termobaropolimerizare, care este și ea corectă, este chiar foarte corectă și se poate utiliza. Desfacem cele două jumătăți și le inspectăm. Am avut noroc, cele două jumătăți au ieșit fără modificarea câmpului protetic. Avem niște plusuri aici, o să le teriem, o să le curățăm. Așa că putem să trecem la faza următoare. O să izolăm tot ceea ce înseamnă gips, partea a doua a chiuvetei. Îndepărtăm materialul siliconic, preparăm acrilat și cooptăm cele două jumătăți. Izolarea se face prin pensulare, în mai multe straturi, ca gipsul să absorbă bine izolatorul. Cu cât se izolează mai bine, cu atât momentul final de deschidere a chiuvetei va asigura desfacerea protezei și obținerea unei suprafețe foarte netede a feței mucozale a protezei. Îndepărtez materialul siliconic și voi izola partea de gips și de pe partea cealaltă, jumătatea cealaltă a chiuvetei. Nu izolez partea de mucoasă, de acrilat, absolut deloc, că nu am nevoie de așa ceva. Se izolează numai suprafețele de gips. Vom prepara acrilatul, pe care îl vom depune pe fața mucozală a protezei, exact pe zonele de creastă edentată. După ce am completat și am obținut o proteză stabilă pe câmpul protetic, după aceea mă apuc și schimb matricile, îndepărtând matricile vechi și aplicând matricile noi pe cât posibil în protecția metalică. Dar o să verificăm dacă matricile împreună cu protecția metalică au loc în înălțimea zonei acestea frontale a protezei. Pentru cazul nostru este un caz cu o dimensiune verticală mică. Există suficient de multe probleme când te gândești să pui matricile cu protecția metalică, baza de acrilat și inclusiv dinții. Și atunci, de multe ori, dinții se montează pe vestibular și nu pe mijlocul crestei și apare o îngroșare linguală a protezei inevitabilă în cazul acestor proteze cu capse. Pentru manopera aceasta am folosit acrilat autopolimerizabil de la firma Spofa Duracril. Este un Duracril roz, este pentru bază de proteză. Și de ce l-am folosit autopolimerizabil? Pentru că am posibilitatea să folosesc un acrilat termobaropolimerizabil, dar nu întotdeauna acest ansamblu, adică chiuveta de rebazare, exact cât este ea de înaltă, nu o pun să nu o stric acum, deci exact acest ansamblu, nu se știe dacă acest ansamblu încape în oala de baropolimerizare, de acrilat autopolimerizabil, pentru căptușirea bazei protezei. Pentru îndepărtarea monomerului, care se acumulează în mod cert, eu voi pune această chiuvetă în final în apă caldă pentru jumătate de oră, pentru îndepărtarea și eliminarea monomerului după ce am avut acrilatul polimerizat. Verific printr-un martor dacă am materialul acrilic gata polimerizat. Acrilatul este în formă pulbere și lichid. Am un cilindru în dozator pentru a prepara acrilatul. Pot să folosesc și un conformator de cauciuc, dacă mi este mai ușor, și o să folosesc asta, mi este mai ușor să lucrez decât în cilindrul ăsta care este un pic rigid. Mă voi folosi de o spatulă de gips și am o linguriță dozatoare pentru praf. În cutia cu lichid, Duracril plus lichid, adică a monomerului, e un monomer de acid metacrilic. Am o pipetă cu care voi satura pulberea.
Pipeta are un rezervor. Depun întotdeauna în rezervor o cantitate de lichid ca să nu las flaconul deschis, să se elimine și să se evapore acrilat. Și o voi satura cu lichid, depunând lichid pe margine și urmărind ca pulberea de acrilat să absoarbă acest lichid, să absoarbă monomerul. Este prima fază de preparare a acrilatului, în care aspectul este de zahăr umezit și pe măsură ce pulberea aspiră lichid, se transformă din zahăr umezit într-o masă moale, cremoasă. Dacă o strâng și are aspectul de zahăr umezit, înseamnă că mai are nevoie de lichid. Și voi satura încet, încet toată pulberea cu acest lichid. În momentul în care pulberea este saturată, excesul de lichid se ridică la suprafață și rămâne o mică peliculă de lichid deasupra, care ulterior va fi și ea aspirată în procesul de polimerizare. Polimerizarea trece prin mai multe faze, de la faza de zahăr umezit, este suficient în momentul de față și o să-l acopăr să nu se elimine monomer, îl las să polimerizeze până în momentul în care se formează primele lanțuri de polimer și noi denumim faza asta faza de tras în fire a acrilatului. Între timp îmi pregătesc chiuveta, curăț suprafața pe care urmează să pun acrilatul și cu ajutorul rezervorului depun un pic de lichid, un pic de monomer pe această suprafață. Pot să folosesc acrilat autopolimerizabil în momentul în care proteza mea este realizată din acrilat termobaropolimerizabil sau termopolimerizabil. Pentru că acrilatul termobaropolimerizabil are aceeași structură chimică cu acrilatul autopolimerizabil. Și atunci cele două substanțe fac priză chimic. Umectez numai zona crestelor edentate, pentru că numai aici voi depune acrilat. Asta este baza și asta este capacul. Voi pune acrilat în zona asta a crestelor edentate, voi pune capacul cu modelul care are analogele bilelor, exact în capse. Aici am un pic de material siliconic. Asta înseamnă că această capsă, matricea, este mai jos decât suprafața bilei și voi avea de corectat. O să ridicăm suprafața, o să ridicăm nivelul matricei în momentul în care vom fixa matricea la final pe analogul de pe model. Între timp verificăm să vedem care este stadiul polimerizării acrilatului. Acrilatul se trage în fire, este deja o pastă chitoasă care se poate depune ușor, nu trebuie să fie foarte moale, curge și supraîncarcă marginile protezei și nu asta ne dorim. Eu am de completat doar fața mucozală și suficient de puțin, așa cum ați văzut, a imprimat materialul siliconic, polivinil siloxan, așa cum ați văzut că a imprimat polivinil siloxanul. Strângem capacul. Excesul de acrilat iese pe marginile protezei și îl voi îndepărta acest exces. Am acces și pe partea mucozală, ceea ce e foarte bine. Și pe partea cealaltă. Am timp suficient pentru că nu face priză instantaneu, are un anumit timp de polimerizare suficient de lung să mă lase să lucrez. Tot ce este exces îndepărtez pentru că îmi va fi mult mai ușor la prelucrarea ulterioară.
Și verific ca marginile să fie curate. Mai am de îndepărtat și aici. Și aștept polimerizarea. El este în momentul ăsta destul de dur, de chitos. Nu se mai trage în fire. În momentul în care îl pliez, chiar se rupe. Și atunci trebuie să-l lasăm liniștit să își facă priză. Vor fi ultimele momente înainte de priza finală.